până să vorbim de campania noastră, facem școala bine, trebuie să ne întoarcem căci mai vin mesaje de la voi după ce doi chinezi au găurit zidul chinezesc. Eu nu pot să mă abțin de fiecare dată când citesc. Soț și soție, marele zid chinezesc le stătea în cale în drumul spre muncă. Adică erau obișnuiți, au fost obligați să-l ocolească. Și de unde au luat excavatorul? Asta este una dintre întrebări. Au făcut o dita mai gaură prin zidul chinezesc. Excavatorul, dragilor, excavatorul. Și uite așa. Au fost arestați, normal, sunt acuzați de loviri și alte violențe, cum e clasic la noi în România. Una, două, loviri și alte violențe. Da. Oamenii noștri, colegii noștri de emisiune au imaginație mai bogată decât a noastră. Ci că, fii atent, de ce au dat chinezi? Da, fii atent, dacă ar fi fost zidul ăsta în România, de ce ar fi făcut românii, de ce ar fi dat o gaură? Însă, apropo de chinezii noștri, ne spune, vă zic imediat cine stați o secundică, ne zice Marie, pentru că unii sunt atât de curioși că ar da o gaură la vecin să vadă ce fac. Iar dacă erau în România, știi ce făceau? Nu dădeau gaură, ascultau cu paharul. Și ce s-au de pe partea cealaltă? Fii atent, că am și eu un mesaj și zice, salut, și noi avem marele zid românesc, zice cineva, făcut din borduri în fiecare județ, mai lung decât cel chinezesc. Corect. Și se dau în fiecare zi găuri la buget. Așa este, în România n-avem zi, dar uite, avem găuri. Da, avem găuri la buget, dar nu uite, nici fans, nu m-am gândit la asta. Da, nu știu. Că eu așa, zic, continuați, vă rog, mă scuzați. Da, nu face nimic. Mergem mai departe. Dar nu m-am gândit la chestia asta cu bordurile. Într-adevăr, la câte borduri sunt, cred că e mai mult decât zidul chinezesc. Noi avem marele zid de borduri. Da. Doar că e întins așa pe și nu se vede din spațiu. Da. Nu așa? Bună dimineața, Impuls, eu cred că au dat gaură să vadă dacă e tot cărămit de la mijloc sau umplutură. Cât de bună e asta? Cred că este cineva care lucrează în construcții. Stau să vă zic și de la cine este mesajul. Clar. De la Cătă All Paint. Sigur, se ocupă cu amenajarea interioare. Da, măi, așa este, dai gaură să vezi dacă au băgat peturi în beton goale. Da. Da, păi știi că la Zugravi în Canada, prima oară, nu știam. Știi ce, doamne, cu ce te ocupi? Sunt painter. Zic, uite, băi, e pictor. Frate, omul pictează. Mm-hmm. Painter, e zugrav. Ce tare. Zugrav, pictează painter. Pereți. Pictează pereți, foarte tare. Foarte tare. Ei bine, noi facem lucrurile ceva mai bine. Nu neapărat pictăm pereți, cu toate că se poate pune și asta, dar facem niște lucruri mult mai frumoase legate de școala noastră. Da, facem. E o campanie care mie foarte dragă. Spuneam, facem școala bine. Școala bine, da, au fost mai multe școli pe care le-am dotat. De exemplu, liceul de muzică Tudor Ciortea din Brașov, școala gimnazială Comâna de Jos, au fost bănci, scaune, apoi au fost apropo alte de școli painter din Sibiu și Timiș. Au fost renovate. Da. Am dotat școala gimnazială numărul 5 din Săcele cu panouri fotovoltaice, ceea ce o să facem și cu următoarea noastră școală, pe care trebuie să o înscrieți în concurs, da? Trebuie să trimiteți până în 13 octombrie un mail pe adresa școala@radioimpuls.ro care să conțină o fotografie, o poză și o descriere a școlii. Apoi fiecare moderator de aici va reprezenta o școală, da? În cursa finală pentru câștigarea marelui premiu. În urma voturilor voastre, evident că până la urmă voi hotărâți, școala câștigătoare va fi dotată cu panouri fotovoltaice de ultimă generație de la parapet.ro. Deci cam asta. Impulse. Enjoy the hits. Bună dimineața celor care sunt la ora asta în trafic, dacă puteți și aveți plăcerea, puteți să ne salutați chiar din trafic de la volat, dar condiția este simplă, să stați la stop, la semafor. Colegii noștri de emisiune sunt invitați la 0754-222-999 să ne trimită niște poze cu ce văd ei în momentul de față prin parbrizul mașinii, fiindcă vreau să vorbim un pic despre trafic și despre niște lucruri care țin de trafic și legi super ciudate în trafic. Una dintre legile, de fapt, reglementările ciudate pentru noi românii este că sunt niște țări din UE în care este interzis să fumezi mașină. Uite, chiar nu știam asta. Serios. Nu știam. Serios. Da. Nu. Deci avem așa, ci că ar fi Italia, Letonia și Lituania. Este Italia? Da, ci că este complet interzis și în Turcia. Adevărul este că în Italia eu n-am văzut oameni să fumeze mașină sau cum se fumează la noi. Deschizi
deschizi geamul atâtica și scoți așa țigara, știi? Și mergi așa cu țigara cu vârful scos pe geam, n-ar fi nicio problemă, că scrumul, să zicem, e biodegradabil, dar când arunci mucul și faci așa și zboară, dar nu mai știu, îți mai zboară și ție pe parbriz, știi, de la participat la trafic. Pare mi se cuveit sau nu mai știu, erau niște amenzi de sute de dolari dacă te vedea că arunci țigara pe geam. Serios? Da, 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 da. Iar în Singapore nu mai zic că n-ai voie nici să respiri dacă nu te-ai spălat pe dinți. Pe dinți, da. Știi că e aia cu guma de mestecat, n-ai voie guma de mestecat. Domnule, am și eu o problemă, vreau să miroasă... Nu, da. N-aveți voie. Apă de gură, da. Nici aia, păi n-ai voie să scuipi. Nu, acasă, tati, acasă. Da, corect, corect. Ci că sunt multe chestii ciudate legate de mașini și legate de condus în general, că sunt reguli, că sunt legi, dar am auzit una de nu-mi vine să cred, ci că, uite, 10 lucruri ciudate despre condus din toată lumea. Am înțeles, Italia, cum am zis, Lituania și Letonia, nu ai voie să fumezi în mașină. Dar mai sunt niște interdicții parțiale, mai știu, legate de copii, dacă sunt copii în mașină, parcă. Dar da, da. Hai să ne, în alte țări, hai să ne întoarcem la alea ciudate. Și, deci, cică. Ia, da, eu nu cred așa ceva, dar cică așa ar fi. Cică, condusul unei mașini murdare în Rusia este infracțiune. Mă, eu am fost în Rusia, am fost de vreo două ori la Moscova, odată la Sankt Petersburg, erau mașini murdare. Iar dacă era așa, cu siguranță îi opreau, știi, îi luau. Nu pot să spun că era totul așa frumos și mirosea frumos ca la Singapore. Mai avem una, ci că sunt mai multe mașini decât oameni în LA, Los Angeles. Pe bune! 3,9 milioane de locuitori și 5,4 milioane de mașini. Dacă, ești bogătași de aia, dacă te 10 mașini. Dacă nu mă înșel, și în București sunt mai multe mașini matriculate pe București decât numărul de locuitori. Sau era o proporție oarecum asemănătoare, fiindcă sunt firme din țară care au leasing pe București și așa mai departe. Da, da. Asta ar trebui reglementat sub o formă sau alta. Ce tare! Prima amendă pentru depășirea vitezei a fost dată în 1896. Așa e, că asta am avut-o eu întrebarea într-un quiz la Exatlon. Așa e. Prima amendă în 1896. Da, da. 0754-222-999. Vrem să vedem cum arată drumul vostru, că tot vorbim despre mașini și legi ciudate și reguli ciudate din alte țări. Avem drumul Timișoara, drumul spre Jimbolia. Un drum drept, proaspăt asfaltat și curat ca în palmă. Nu este nici nimeni pe drum. Bună dimineața, ne mai spune și Răzvan, iarăși o poză din bordul mașinii pe un drum așa mai de țeară, perfect, gol. Normal, e drum de țară, știi cum se zice. Da, da. Ne întoarcem imediat la voi, continuăm și cu regulile ciudate de circulație din alte țări. Între timp vreau să ne punem pe scaunul din dreapta, să fim pasagerul vostru, să vedem și noi prin să ochii voștri voi, da. Cum se vede dimineața asta de la volan. Da, și descriem frumos la radio, vă zicem, neața, ne întoarcem. Dimineața pe doi. Your hit music playlist. Impulse. Non-stop hits. Hit after hit. After hit. Good vibe station. Bună dimineața, colegilor de emisiune. Suntem pe scaunul din dreapta și ne bucurăm și noi de priveliștea pe care o aveți acum în drum spre serviciu și îmi dau seama că multe locuri din România de unde suntem ascultați, nu este nevoie de un excavator care să spargă traficul sau marele zid românesc. Avem efectiv peisaje de vis. Ne trimite Nicoleta cică salutare din cel mai vestic oraș al țării, ghiciți. Este o imagine cu un câmp. Era să zic un lan, dar nu. Nu, este un lan, un câmp, nu-mi dau seama ce este. Cel mai vestic oraș al țării este Sân Nicolae Mare. Așa o fi. Zic eu, Sân Nicolae Mare este cel mai vestic oraș al României, situat în județul Timiș. Foarte tare, mulțumim mult de tot. Hai să mai spunem printre altele și bună dimineața celor care ne trimit mesaje vocale. Neața, bun? Neața, băieți, păi, poate în Italia, pentru că sunt și foarte mulți motocicliști și scuteriști. Corect. Și s-or fi gândit și la ei. Exact. De ce, apropo de regulile ciudate de trafic și de circulație în general, de ce în Italia este interzis să fumeze mașină? Bună explicație, zicem din nou bună dimineața! Hai, salutare, băieți, și bună dimineața! Vă salută, Osi! Uite, de exemplu, în Danemarca este... o lege implementată de unele firme, nu ai dreptul să dai cu marșalierul, pentru că în cazul unui accident firma de asigurări nu despăgubește, dar mă repet, doar unele firme aplică această regulă.
Deci nu ai voie să dai în marșarier? Să dai cu spatele pe românește, da. Adică dacă... Și cum faci? Nu știu. Habar n-am. Deci stai un pic, că m-a blocat. Da. Dar este o lege. Vezi, hai să vă mai zic o dată. 1,2 miliarde de mașini sunt folosite în momentul actual în toată lumea. Astea sunt curiozități despre condus din toată lumea. 1,2 miliarde, zici? Multe. Da. Hai să-l salutăm și pe Adrian din Bacău și pe Alberto, care ne trimite o poză din Germania și ne întoarcem la ciudățenile astea. Stai că mai avem o poză care cred că este din Cluj, este bară la bară. Ia uite, iar vorbim despre colegul Mihai Hânda. I-am dat mesaj, dar nu mi-a răspuns. Sorin Fazanul din Craiova ne salută și el. Avem o poză, este în drumul spre Filiaș, normal, este pe drum expres, pe multe benzi. Hai să mai zic o regulă de asta, o chestie, de fapt o ciudățenie. Apropo de Danemarca, da? Că ne-a zis cu marșarierul. Da. În Danemarca, taxa pentru înregistrarea unei mașini noi este 150% din valoarea mașinii, nu cred. Da, nici eu nu știu, dar erau niște ciudățenii de genul ăsta și în Norvegia legat de insurance, de asigurări, știi? Dar asta, dar nu știu dacă asta e adevărat, oricum e genială. Bărbatul care a inventat funcția de cruise control era orb. Deci, na, probabil. Noi avem mulți orbi în trafic. Oleo, da. Da. Da, ce să-i facem? Hai că ne întoarcem la voi, ne întoarcem și la Nadina Zișu, evident. Uite cum s-a făcut fără 14 minute, 10. Rămânem în dimineața pe 2. Dimineața pe 2. This is...